o perie să te despletești așa, nu vrei? N-are, moșu, n-are. N-are? Să-ți dau eu? Nu trebuie. Am o greblă pusă bine. Bine. Să te pieptem cu ea pe spinare. Da. Așa vezi. Alo. Uite, babă frumoasă are moșu, uite. Pupă poți în bot. Ia pupați-vă amândoi pe bot, așa. Haide, pupe moșu, haide baba mea. Haide baba mea, te pupe moșu, tine. Unde-i fata? Unde-i fata? Unde-i fata? Aia, moșu! Aia, Unde-i fata? uite acolo, uite acolo, te-am pus ăla. Nu, mai este una! Mai este una? Aici, uite. Da, ce vă rog, baba de seară? Hai bă, dar voi sunteți rivali sau sunteți prieteni? Prieteni de pe drum. Sunteți prieteni? Prieteni de pe drum, mă. Ia pupați-vă amândoi și pe mine, ia vezi.